și 49 de minute sus pe toc sau sus pe motor. Uite, Dani Oțil la un pas să fie omorât de o ursoaică, băi, ești nebun. Da? Deci incidentul s-a petrecut în weekend la Munte, unde iubitul Mihail Rădurescu făcea antrenamente cu motocicleta. Am citit toată povestea, tot articolul, cred că a scris el pe Facebook, nu știu că nu am Facebook-ul lui Oțil, și povestește cum s-a întâmplat. Erau 3, mă rog, o ursoaică în fugă, 3 motocicliști din șir indian, al doilea era Oțil, ursoica s-a repezit, nu l-a apucat pe primul și la Oțil, și că Oțil povestește că i-a simțit părul sărit. Sejururile la mare au fost între 200 și 600 de lei pentru 6 nopți de cazare. Știți și tarifele la hotelurile care au opțiunea all inclusiv. Programul Litoralul pentru toți se derulează până pe 1 octombrie. Biletele pentru acest program se cumpără doar prin agențiile de turism. Și tot de astăzi, turiștii care ajung la mare vor plăti pentru infrastructură de plată, închirierea biciclete cu 50% mai puțin și tot la jumătate vor fi și șezlongurile. La sport, selecționerul Victor Titor a cerut din nou FRF amânarea etapei a 7-a Ligii 1 pentru că la etapa